Portalul Leoaicei feminine 888 va aduce o schimbare majoră la nivel fizic. Canalizat de Artura Hector. Portalul Leoaicei feminine va aduce o schimbare foarte mare în planul fizic, în câmpurile energetice și în noile straturi cuantice ale științei. Leoaica albă. Leoaica albă se va dezvălui pentru a rezolva perturbările din energia feminină. Puterea feminină, care a fost sub presiunea geneticii, va începe să se reînnoiască dintr-un cadru cu totul nou. Acest lucru este valabil nu numai pentru oameni, ci și pentru regnul vegetal, regnul animal și multe alte domenii în care forța creatoare feminină joacă un rol. Unificarea creează o nouă putere în bărbați și femei. Știința cuantică din Magdala. Noile cunoștințe care se deschid astăzi vor fi susținute de energia universală a Magdalei. Cei care poartă în ei această putere a Leoaicei albe vor apărea și își vor răspândi cunoștințele oriunde vor merge. Energia universală din Magdala. De pe planeta Venus și de pe steaua Sirius, Leoaica albă va trimite codurile divine către Magdala și nimeni nu va putea opri. Este o forță care va modela noul pământ. Adevăratele identități ale tărâmurilor din umbră vor deveni vizibile și acest lucru poate merge foarte departe și poate provoca uneori o reacție traumatică. În același timp, va purifica totul și va ridica vibrație. Atacarea ADN-ului feminin natural. Codurile secrete conținute în ADN-ul Magdalei continuă să se trezească. Ea va fi atacată pe mai multe fronturi, dar timpul care se deschide acum o va proteja. Lumina albă a fotonilor cristalini crește într-o asemenea măsură încât este ca și cum soarele s-ar naște pe pământ. Aceasta este puterea albă a Magdalei. Se naște Leoaica albă. Pământul deține în sânul său un cristal de lumină, iar această lumină este amplificată într-o asemenea măsură încât se naște o mică stea. Această lumină poate fi percepută doar prin acordarea la o frecvență superioară. Noua stea, noul pământ, se va ridica acum rapid la un alt nivel. Acest lucru înseamnă, de asemenea, alinierea cristalină cu numeroasele dimensiuni ale luminii. Gena feminină cristalină. Gena feminină naturală se va transmuta într-o formă cristalină. Acesta este un pas important în evoluția Pământului. Fiecare ființă umană își va vedea capacitățile trezite dintr-o formă cristalină. Femeile, ca și bărbații, vor începe să beneficieze, iar capacitățile lor vor deveni mai mari și mai puternice. Copiii mici poartă deja aceste coduri cristaline în ei și cunoștințele se deschid în mod natural. Copiii stelari mai mari înțeleg din ce în ce mai bine de ce sunt aici. Al treilea ochi li se deschide, permițând utilizarea abilităților telepatice pentru a da sens iluziei, astfel încât să se poată face alegerile corecte. Imaginea femeilor și a bărbaților. Eșecurile observate în prezent în educație, cu imaginea unui bărbat sau a unei femei cu limite neclare, sunt de natură temporară. Serviciile de consiliere și noua legislație răspund, dar fără prea mult succes. Noi copii, care poartă cunoștințele luminii stelelor, vor fi distrași doar pentru o perioadă scurtă de timp,
de unde și numărul mare de tineri deprimați în acest moment. Unii vor fi afectați temporar. Efectul va fi minim, deoarece noul copil al Pământului știe cum să înțeleagă acest nonsens. Va exista o confuzie temporară, dar noua energie care lovește copilul va produce o schimbare interioară și naturală. Copiii și tinerii, al căror ADN este lumină, vor deschide calea urmând noua mișcare a conștiinței cosmice. Mulți alții vor începe să poarte noua mișcare și aceasta va fi magnifică. Partea de umbră. Umbrele de pe pământ încă nu înțeleg că se apropie un sfârșit de timp, inițiat de lumina divină a stelelor, și cred că pot depăși acest lucru cu ajutorul tehnologiei avansate. Compasiunea pe pământ va crește atât de mult în vremurile următoare, încât nu va mai fi loc pentru această greutate. Prima mare schimbare. Portalul 888 al leului alb este foarte extins. Leul alb și leoaica albă sunt acum unul lângă altul, fuzionând în puterea lor în adevărata unitate. Aceasta este numită lumina lui Hristos în Biblie, dar există multe descrieri din timpuri străvechi. Lumina lui Lucifer. Lumina lui Lucifer este o forță feminină radiantă de iubire și creație care a devenit condamnată. A avut loc multă decadență și înșelăciune în timpul căderii paradisului terestru, multe minciuni ți-au făcut inima să plângă. Energia feminină este prezentă în fiecare ființă și nu poate fi suprimată sau negată. Cine a fost Lucifer? A fost el o forță masculină care a pătat adevărata energie feminină a unității și a folosit greșit lumina puternică a lui Dumnezeu? Sau a fost pur și simplu un simbol pentru a ascunde adevăratul adevăr? Este vorba de pătarea omului, de dezintegrarea luminii unității în pozitiv și negativ? Diavolii și demonii sunt imaginați în lumea inferioară, într-o lume imaginară, și transformați în ființe în propria voastră minte. Ei sunt reflectați în lumea exterioară a iluziei, în care sunt amplificate tot felul de povești, mituri și ecrane digitale. Dezintegrarea energiei. Aceasta este o dimensiune artificială, în care energia umană este diminuată și exploatată într-un mod foarte negativ. Nu este real? Ei bine, dacă rămânem la asta, această iluzie poate face unele daune. Din alte dimensiuni, ființele pot apărea chiar și dintr-un grad mic de electricitate. Prin energia umană și capacitatea creativă umană, ele se pot manifesta, de asemenea, în iluzie. Este o bulă de iluzii și minciuni și atâta timp cât omul permite să fie folosit în acest scop, ea va exista. Este puterea întunericului care a fost amplificată într-o societate a lăcomiei. Diviziunile au fost semănate pentru a perturba compasiunea feminină. Bazele acestui joc sunt foarte simple, dar par foarte complicate. Confuzia în care mulți au căzut ca urmare a traumei poate fi sufocantă. Trauma. O repetare a durerii în inimă, creând un cerc vizual într-o închisoare autocreată, fizică, energetică sau chiar digitală. Mulți oameni sunt prinși în propria lor lume a umbrelor. Spirala negativă a realității tale în care demonii direcționează mintea ta.
Demonii sau gândurile din umbră constau în vibrații ale fricii, în care propria reflectare a părții tale întunecate continuă să se ridice într-o formă diferită. Ieșiți din matricea iluziei. Jocul diviziunii a fost creat cu foarte mult timp în urmă. Intenția negativă poate începe să fie reînnoită și transformată într-un mod natural de viață în care mintea este liberă de orice iluzie. Imaginația. Imaginația omului este un vast teritoriu neexplorat. Acest lucru este pe cale să se schimbe, pentru că este foarte simplu. Îmbogățiți-vă cu imagini frumoase, vizualizați-vă durerea într-o frumoasă grădină de flori și ierburile vindecătoare vă vor purifica. Folosește-ți forța luminii imaginare în mod adecvat, nu-ți nega umbra, ci transformă. Din păcate, negativitatea este amplificată constant și aceste imagini ajung la tine prin conștiința colectivă. Fii puternic și antrenează-te pentru ceea ce vrei să realizezi pe noul pământ. Primul efect al Marii Schimbări. Această primă mare schimbare se va produce mai întâi în minte, deoarece mulți trăiesc în cap. În cele din urmă, acest lucru ameliorează straturile fizice de durere. Eliberarea de matricea iluziei va veni în etape, dar fiecare etapă aduce mari minuni, precum și durere și traume. Mulți oameni se eliberează de traume foarte profunde. Compasiune și autocompătimire. Cea mai mare iluzie este minciuna despre puterea și energia feminină, în care Venus a jucat un rol major împreună cu steaua Sirius și mulți alți actori cosmici. Omul intră acum într-o nouă fază de autorecunoaștere și autocompătimire, iar această experiență a liniilor fierbinți de conexiune are loc într-o nouă realitate. Conștiința feminină apare din ce în ce mai mult în modelul său original. Acest lucru este valabil atât pentru bărbați cât și pentru femei. Fiecare ființă are o energie feminină, iar atunci când această conștiință este trezită, se eliberează atât de multă iubire pentru celălalt. Linii de legătură. Familia este baza energiei Leoaicei Albe, fiind împreună și având grijă unul de celălalt. Este ruptă. Multe familii în care copiii, adolescenții și adulții, în liniile de legătură emoționale, au fost perturbate, au căzut în lipsă de iubire și singurătate. Această boală a divizării poate fi expulzată și energia Leoaicei Albe o va vindeca. Apărați-vă misiunea de conectare plină de compasiune. Analizat de Artura Hector. Traducere Anemona. Lectura Rovenna.